La început nu exista o Biblie. Existau povești, scrisori, tradiții, fragmente de credință transmise prin viu grai de la o comunitate la alta. Într-o lume fără tipar, fără internet, fără o autoritate centrală clară, fiecare grup creștin avea propria versiune a adevărului. Atunci apare întrebarea care schimbă tot. Cine a decis de fapt ce a rămas și ce a fost uitat? În primele secole ale creștinismului nu exista un Nou Testament. Existau mai multe texte, evanghelii diferite, scrisori atribuite apostolilor și narațiuni despre viața lui Isus. Unele comunități foloseau anumite scrieri, altele le respingeau. Imaginează-ți o lume în care adevărul nu este tipărit într-o carte, ci disputat în 10 de orașe. În Alexandria, Roma, Antiohia, aceeași întrebare, răspunsuri diferite. Pe măsură ce creștinismul ia amploare, apare o problemă. Dacă nu există o listă oficială, oricine poate spune aceasta este revelația adevărată. Așa apar conflictele doctrinare. Unii lideri religioși încearcă să stabilească ce texte sunt autentice, ce texte sunt influențate de alte idei și ce texte trebuie eliminate. Nu era doar teologie, era și autoritate. Înainte ca cineva să pună piciorul în prag, creștinismul era un haos organizat. Nu era o singură biserică, ci o rețea de case și grupuri mici. În Grecia se citeau scrisorile lui Pavel ca pe niște tratate de filozofie. În Egipt circulau caiete cu ziceri secrete ale lui Isus. Nu te puteai duce la un magazin să cumperi o Biblie, pentru că nu exista. Dacă voiai să știi ce a spus Isus, trebuia să te duci la comunitatea care susținea că are originalul. Și fiecare comunitate jura că a lor este calea cea bună. Un nume apare des în această poveste, Constantin cel Mare. Mulți cred că el a ales Biblia. Realitatea istorică este mai nuanțată. Constantin a susținut creștinismul, dar nu există dovezi că ar fi decis canonul Bibliei. În schimb, el a creat contextul în care biserica a putut deveni o instituție organizată. Decizia conținutului Bibliei nu a fost un gest unic, ci un proces lent. În secolul al IV-lea, episcopii încep să contureze un consens. Un nume important este Atanasie al Alexandriei. În anul 367, acesta trimite o scrisoare festivă, scrisoarea pascală, către bisericile din eparhia sa din Egipt, în care enumeră exact cele 27 de cărți ale Noului Testament pe care le cunoaștem azi. Pentru prima dată apare o listă foarte apropiată de forma finală, dar chiar și atunci procesul nu era complet închis. Cum au decis ei ce rămâne și ce este scos? Nu a fost la întâmplare. Au stabilit niște reguli clare. În primul rând, cartea trebuia să fie apostolică, adică să aibă legătură cu apostolii sau cu discipolii lor direcți. Apoi, trebuia să fie folosită constant în slujbe. Dacă o carte nu era citită de oameni în biserică, însemna că nu prindea, deci nu era utilă. Și, cel mai important, trebuia să fie ortodoxă, adică să nu contrazică linia oficială a episcopilor. Dacă o evanghelie spunea ceva ciudat, care nu se potrivea cu restul, era scoasă din circuit. În paralel, existau și alte texte. Unele au fost respinse, altele uitate, altele ascunse. Printre ele, Evanghelia lui Toma, o colecție de ziceri ale lui Isus, fără narațiunea patimilor. Avem și Evanghelia lui Iuda, un text care oferă o perspectivă diferită asupra trădării apostolului. Mai există și Evanghelia Mariei, care pune în prim plan rolul Mariei Magdalena în comunitatea primară. Nu în ultimul rând este și Evanghelia lui Petru, un fragment care oferă detalii specifice despre învierea lui Isus.
Toate aceste scrieri sunt evanghelii apocrife, redactate în primele secole ale creștinismului și neincluse în Noul Testament. Ele oferă perspective diferite asupra lui Isus și a primilor creștini, dar nu fac parte din canonul biblic recunoscut de principalele biserici creștine. Aceste texte ridică o întrebare care îi preocupă și astăzi pe istorici. De ce au fost excluse din canonul biblic? Pentru că erau considerate eretice de liderii creștini ai epocii sau pentru că reflectau tradiții diferite de cele care au devenit dominante? Pe măsură ce creștinismul devine religie oficială în Imperiul Roman, apare o nevoie clară: unitatea. Un imperiu cu o singură religie are nevoie de doctrine clare, texte standardizate și autoritate centrală. Astfel, alegerea cărților nu este doar un demers religios, ci și unul politic. Comunitățile au filtrat textele după criterii precum originea apostolică și fidelitatea față de tradiția primită. Totuși, procesul nu a fost perfect unitar. Chiar și astăzi, tradițiile ortodoxă, catolică și protestantă au diferențe în ceea ce privește numărul exact de cărți din Vechiul Testament, semn că lista finală a rămas în anumite privințe o chestiune de interpretare confesională. Textele respinse nu au dispărut pur și simplu de pe fața pământului. Ele au continuat să existe în umbră. Unele comunități au refuzat să renunțe la ele, ascunzându-le în vase de lut în peșteri, departe de ochii episcopilor care voiau o singură variantă oficială. Aceasta este istoria nescrisă a creștinismului. O istorie a oamenilor care nu s-au lăsat controlați de liste și canoane și care au păstrat viu un alt tip de mesaj, mai liber și mult mai divers decât cel care a ajuns în final în paginile Bibliei de astăzi. Textele respinse nu dispar complet. Ele continuă să circule în comunități izolate sau sunt redescoperite mult mai târziu în manuscrise antice. Ele ne arată un lucru important. Creștinismul timpuriu nu era un bloc unic, ci o rețea de idei aflate în competiție. Așadar, cine a decis conținutul Bibliei? Nu o singură persoană, nu un singur moment, ci secole de dezbateri, conflicte, sinuate și consensuri treptate. Biblia nu a fost găsită, a fost construită. Și poate cea mai importantă întrebare nu este cine a ales Biblia, ci alta. Ce povești a pierdut omenirea atunci când unele texte au fost alese, iar altele nu? Și ca să fie tabloul complet, în toată această cernere a istoriei au rămas în picioare cele 4 evanghelii pe care le cunoaștem cu toții: Matei, Marcu, Luca și Ioan, care au devenit coloana vertebrală a creștinismului.